la dispoziție, deja e o mână, da? Cum v-ați propus sau cum credeți că ați reușit, având în vedere că este un film care vorbește despre morală, să integrați punctul de vedere creștin în film? Am reușit să integrez pentru că nu m-am gândit deloc la chestia asta. Cred. Dacă e ceva așa din mine și din ceilalți mai ales. Da, vă rog. Vreau să vă întreb dacă vreunul dintre dumneavoastră a fost pus vreodată într-o situație atât de greu de judecat din punct de vedere moral. Probabil în cu totul altă situație am fost pus și cumva e ceva și din mine în tot filmul ăsta. Repede sau mai târziu, cred că toți suntem puși, nu știu, eu n-am frați surori dacă vorbim la de situația asta. Am înțeles. Da, am trecut să mă gândesc la viața unui posibil copil care merită sau nu merită să trească dacă aleg, cum aleg. Am gândit mai mult după la faptul că m-am gândit prea mult anterior și așa mai departe, dar sunt gânduri foarte mai mult conștiente, nu știu, le dau și ceva microfonul să spună care când. Despre asta a fost vorba cam de tot parcursul filmărilor, că fiecare dintre noi a avut libertatea de a alege și de unde inițial cream cumva cu senzația că ar trebui să exprimăm o alegere în film, ne-am dat seama că trebuie să exprimăm exact ceea ce ni se întâmpla și anume imposibilitatea de a alege și ipocrizia unei alegeri, de fapt. Și apropo de avort și apropo de incest, că nu știu, nu spun că e ipocrit, ceea ce încerc să spun e că cumva am dat seama că trebuie să ne setăm undeva la zero toate principiile și valorile, pentru că e foarte greu de judecat. Și până la urmă a fost un film despre asta, despre unde te plasezi, de fapt, ca să judeci sau să nu judeci. Vârsta vine acceptarea? Nu. Ați văzut? Ați întrebat cu vârsta vine acceptarea și aproape mecanic a plecat microfonul. Da. Eu înapoi microfonul, dar nu știu dacă poate să vă răspund cu vârsta vine acceptarea, că nu are vârstă. Dar partea feminină din mine și vă spune cu vârsta vine acceptarea. La mine cel puțin, ca să nu generalizăm. De aceea, la vreau știam. Asta ar trebui să dați microfonul. Știam răspunsul dumneavoastră. Da, de cine vrea asta? Au răspuns. Chiar n-aș putea să vă răspund. Chiar nu știu. Am o întrebare pentru scenarista Alina Grigore. În timpul lucrului la scenariu am văzut pe niște interviuri cu dumneavoastră pe YouTube în care comentați cum s-a lucrat și sunt curios care au fost direcțiile la care s-a renunțat. Deci niște direcții despre care ați discutat, ați zis că s-ar putea să... Niște direcții despre care ați discutat, v-ați gândit că s-ar putea să fie interesant, dar până la urmă ați hotărât să nu mergeți în direcția respectivă. Sunt curios. N-a existat niciodată o direcție, a existat o muncă foarte amplă la personaje. De fapt, acesta a fost rolul de scenarist, eu tot încerc să spun. N-a fost neapărat, eu n-am muncit la acest scenariu, în mare parte munca noastră a fost pe personaje și să spunem că am ajutat mai mult partea actorii neprofesioniști să-și construiască un personaj puternic. Dar tot acest ajutor a venit din foarte multe părți. Că a fost un research, că a fost internetul, că a fost o doamnă psihologă, Roxana Maier. Și cu Adrian am stat la un dat efectiv la niște mese și am încercat să vedem dacă din poveștile noastre și din construcția personajelor încep să se desprindă niște trasee pe care, din nou, nu exista o ștampilă. Deci nu aveam o părere despre traseele astea. Și cumva Adrian foarte bine a știut să... I-am zis tot timpul așa, că este acest vrăjitor din spate, a știut foarte bine să coordoneze lucrurile astfel încât să devină totuși un scenariu coerent. Dar scenariul final s-a întâmplat în timpul filmărilor, adică ce ați văzut. Și probabil că cel mai final scenariu s-a întâmplat la ultima editare.
Adică nu a existat un scenariu. Nu a existat un scenariu cu replici, ca să fie clar. Scris, am avut așa un fel de redline în capul meu, să-l urmăresc, să văd, dar mă organizam și eu și încercam să înțeleg cum merg mai departe în funcție de ce filmam și ce se întâmpla în ziua respectivă la filmare. Deci ați avut mai multe finaluri? De la un punct s-a dus, să zic, povestea înspre ceva și putut avea mai multe finaluri, pentru că am avut foarte mult material filmat, a rămas ce a rămas în film. Pe ușa dormitorului scrie 2046. Este o legătură cu filmul lui Von Kar-wai? Prietenul care ne-a ajutat cu casa, locația, pentru că doar așa am făcut filmul ăsta, prieteni și foarte puțini bani, avea afișul ăsta pe ușă, care m-am întrebat împreună cu el, cel puțin, mi-amintesc acum, băi, de ce l-ai pus? L-am întrebat. Filmul, că nu mai știu exact, hai să lăsăm, dacă nu-i deranjează pe ei, că ei au intrat în casă și au stat 24 din 24 timp de 2 săptămâni și în personaj, dacă nu-i deranjează și nu-l dau ei jos, nu-i reprezintă, hai să lăsăm. Întâlnim lucruri ușoare din astea în camerele prietenilor sau ale noastre, unor fără să știm de ce. Nu m-am produs un sentiment că, vai, trebuie să fie în filmul ăsta, așa că l-am lăsat, fără să mă gândesc un simbol sau o metaforă. Dar da, uite, acum, poate în 2046 o să, cu timpul, o să se mai schimbe lucrurile și prejudecățile, nu neapărat în ce direcție, să fie mai bine în lume. Poți să dezvolți un pic, ai spus că au stat 24 de ore din 24, mă interesează procesul și voi ați stat ca echipă de filmare tot atât cu ei sau cum a decurs? Mai ales că nu este un scenariu clasic în care vă întâlniți, la finalul zilei actorii pleacă acasă. Pentru ei a fost important să stea, pot să o spune și ei mai bine de ce 24 din 24, că vă fac și mulți actori americani, ca să intre într-un personaj, stau dacă e pușcărea, să stea într-o pușcărie, să vadă ce înseamnă. A fost foarte important să nu iasă în timpul ăsta din personaje, ca să joace cât mai autentic, să vină cu propriile, până la urmă, și principii, valori, așa, în poveste. Nu am stat cu echipa mea și dori și dacă aș fi avut bani, îmi propusesem să am măcar un operator care să rămână tot timpul cu ei și un sunetist, că dacă se întâmplă ce... Ei își continuau și după ce filmam noi viața în personaje și știu de la ei că s-au întâmplat lucruri foarte mișto care ar fi fost foarte bine dacă le aveam filmate, dar nu le-am avut filmate. Deci îmi doream pe cineva din echipă să stea, dacă vedea că se întâmplă ceva, să ia camera, să avem și materialul ăsta. Ca într-un documentar, că asta a fost scopul, un fel de hibrid între documentar observațional și ficțiune. Personajele erau ficționale, dar restul se întâmpla... În fine, n-am avut. Deci noi filmam tot așa, să zicem, 9 dimineața, 6-7 seara, depindea de cât de... Uneori se întâmplau rapid. Dar bănuiesc că secvențele erau reluate, erau reluate? Niciodată, am tras prima dublă doar, pe același principiu, că în viața reală și în documentar observațional nu avem șansa unei două duble și asta face viața să bată filmul. N-am avut duble. Am tras niște duble din motive tehnice, în fine, dacă a rămas foarte puțin, nu o să zic ce, pentru că altfel, deja la a doua dublă se vedea diferența de joc, era ceva artificial și asta probabil mai reușeam la 100 dublă. Acea autenticitatea primei. Bănuiesc că la montaj s-au strâns foarte multe ore de material. Cum a fost procesul de montaj? În 12 ore, 12 zile de filmare, cred că au fost, nu? Am strâns 10 ore de aceste duble puse una scene înșirate, 10 ore de posibil film, să zici. Din care Mircea Olteanu, editorul, i-am lăsat materialul și am zis, nu-ți spune ce am eu în cap, uite-te pe material, ca la un material de documentar și vezi ce ți se leagă ție. După care ne-am întâlnit, avea o versiune de 3 ore și ceva, nu era proastă nici aia, de la care am început să lucrăm împreună. Și am tot redus, erau și alte procese secundare, povestea Gildei, toți aveau o poveste cum avem de fapt, doar că în film am luat fața cu această poveste a gemilor la orice
și s-au redus celelalte și au rămas ei într-o oră jumătate. Asta e mai... Da, vreau să vă felicit pentru firescul și naturalețea. Mulțumim! Este pentru mine o surpriză foarte mare, pentru că de foarte multe ori, din păcate, în cinematografia românească, de multe ori lucrurile sunt puțin alte decât ceea ce am văzut aici și lucrurile au atât de firești încât și dacă nu era vorba despre incest și era vorba despre zoofilie, tot ok era. Lucrurile erau atât de firești. Și fără lăsând o parte gluma și ironia, felicitări tuturor. Chiar am fost atât de surprins de naturalețea filmului, încât chiar în momentele când erau acele jurături, ele par vulgare în mod normal, dar într-un film cum a fost acesta realizat, erau normale, pentru că oamenii uneori se exprimă și așa în anumite situații. Și așa simțeai că e o situație naturală și acele exprimări au fost în acel context. Mulțumim! Mulțumim mult! Cumva cam ăsta a fost scopul, de exemplu, când eu am întâlnit cu Adi, asta cumva căutam în școală, cercetam zona asta de ateliere. Este o obsesie pe care mi-a creat-o domnul profesor în facultate împreună cu domnul Cojar, cu obsesia adevărului în actorie. Nu e neapărat vorba de o naturalețe, ci chiar de adevăr. Adică au făcut foarte bine diferența între asta, între civil și adevărat. Și asta a fost, pentru noi, asta a fost căutarea pentru actor și el a venit cu exact aceeași. S-a făcut foarte bine și a venit cu ceea ce vrea să facă nou. Și cred că ar trebui să vorbești despre asta un pic. Chiar este, mie mi se pare că s-a întâmplat un fel de, pentru mine personal, mi se pare că s-a întâmplat un fel de resetare a cinematografiei, pentru că din momentul ăsta acum, serios, eu aș vrea să văd de la acest nivel, indiferent despre ce subiect va fi vorba, aș vrea să văd de la acest nivel de naturalețe. Sună bine, da, mulțumim. Ne puteți spune pe scurt povestea Gildei? Ia zi-o tu, Alina. Pe scurt, povestea Gildei e că ea își dorește cumva să părăsească această viață, fuge de realitate, fugind de tot din ea, adică își dorește o sinucidere, dar își dorește să își păstreze principiile creștine. Și atunci alege să facă această plecare prin post și postește total. În film, ea pleca pentru totdeauna prin post. Alina, poate faceți Legend 2. Chiar era destul de puternic acest plot. Mai trebuia să filmăm ceva la o cabană în munți, nu am mai ajuns să filmăm tot din lipsă de bani. Și mă bate gândul să fac să reiau, nu să neapărat din materialul ce avem, o poveste, că era destul de interesant pentru mine ce se întâmpla cu Gilda și un fond depresiv, de fapt, asta era povestea ei. Religios, nereligios, venim la sinucidere și ceva de... Apropo de principii creștine, am sesizat inclusiv doamna din RATP, cum își făcea cruci și așa mai departe. O singură dublă a fost acolo, doamna, a fost genială și... Eu eram lângă doamna, dacă ați văzut, îi ascultam pe ei. Ea nu știa că se filmează, ea nu știa că e... Cu atât mai bine, pentru că am făcut-o într-un mod delicios. Dar curiozitatea mea este următoare. Vreo reacție din partea bisericii până acum? Nu am făcut încă proiecții la biserică. O să încercăm acum. Felicitări, domnul de acolo a spus-o foarte bine, n-aș putea repeta. Felicitări, domnul profesor Adrian Titieni, sunt o veche admiratoare. De ce personajele sunt în negru la sfârșitul filmului? Sunt absolut toate personajele îmbrăcate în negru acolo. Să zicem, sunt mai multe motive aici. Ei cumva... Eu am încercat acolo, în final, să creez așa un univers paralel cu tot băcăul de timp și... Așa că am rugat să se îmbrace în negru, dar a fost și o motivație, cred, cumva, serbau.
Exact, parastasul mamei, asta, o întâlnire la asta familială, ne-am gândit, da. așa, deci de-aia se îmbrăcau în negru. Dar vreau să fie și un fel de contrast cu orice s-a mai văzut în film. Cumva a fost cea mai regizată scenă, mai intruziv, în care le-am cerut niște lucruri operatorilor filmați mult mai stilizat, atent, să pară altceva decât până atunci. Cosma, care era tot cu capsa pusă, era vesel și frumos. Cumva toți erau pe dos, și încercam să creez un fel de... În mod bizar, Cosma apare bărbierit la sfârșitul filmului. Păi cred că chiar era, nu? Era bărbierit. Comparativ cu celelalte. Da. Nu mă spune, aș vrea să mulțumesc așa e politicos pentru ce ați spus cu referire directă la mine, dar în același timp aș vrea puțin să dezvolt ideea pe care dumneavoastră ați lansat-o și anume a unui tip de adevăr care s-ar putea să fie dincolo de firesc. Dacă Adrian Țitaru a făcut pasul și a spus că nu a fost un scenariu, vă spun că în spatele acestui film a fost un schelet foarte bine trasat. De la ceea ce putem numi personaj sau caracter, fiecare dintre noi am încercat să descoperim modul de a gândi, de a acționa, valori ale fiecăruia dintre noi. Și atunci s-a întâmplat un lucru, după părerea mea, important. Actorii au improvizat. N-au improvizat în sine, ci având niște jaloane foarte bine puse la punct. Un gram de aur se află într-o tonă de steril. Cu alte cuvinte, 12-10 ore de film care a trebuit montat și adus la o oră exprimă acest lucru. Dar cert este că între oralitate și literalitate există o diferență care poate fi într-un fel sau altul semnificată aici. Scenariul, oricât ar fi de bun, în momentul în care cineva îl creează, trebuie să treacă printr-un proces invalid. Și anume, când spun asta, nu spun în sensul unei conotații negative, dar a trăi ceea ce spui, vorbele să fie consecință a unei relații imediate, care are impulsuri, repere, scop, determinare, e altceva decât să gândești, deci să folosești doar o parte a ceea ce, într-un fel sau altul, reprezintă ființa umană, fără îndoială că genialitatea, creativitatea, inspirația te poate pune în condiția în care toate aceste raporturi și relații pot să fie spontane, vii, aparent credibile. Dar tipul ăsta de exercițiu nu se poate pune în comparație cu celălalt tip de exercițiu. În paranteză, Shakespeare scria operele împreună cu actorii, dându-le trasee clare, situații foarte bine puse la punct și experiența lor, determinarea lor a actorilor, a creat niște opere care sunt perene. Și îmi cer scuze pentru lungimea intervenției mele, dar cert este că mi-ar face o mare plăcere și bucurie ca domnul Adrian Țitaru să nu neapărat ilegitim 2, dar cred că tipul ăsta de abordare și modalitatea asta e destul de proprie și își găsește locul în complementaritate cu producțiile care se fac după un script foarte bine pus la punct, care devine din ce în ce mai strict. Și din perspectiva actorului, asta e deranjant pentru că organicitatea se exprimă și ea în forme diverse, pentru că suntem cu toții diferiți și irepetabili. Mulțumesc! Ultima întrebare. Bravo! Mulțumim! Hai să mergem! Hai, deci spune că nu sunt foarte raportat la cât de acceptabilă e chestiunea asta în Occident. Dar aș presupune și poate greșit că în societatea românească poate subiectul e destul de sensibil. Și atunci, prima întrebare ar fi dacă ați întâmpinat dificultăți în propunerea acestui subiect pentru societatea noastră. Dacă ați avut dificultăți. Păi da, nu știu dacă subiectul sau ce a fost acolo, corupție sau altceva la CNC, a fost rejectat din prima. În rest, una din primele proiecții cu public. Nu știu ce o să zică societatea, biserica. Vom vedea.
Da, ceva de găsirea de finanțare și lucruri de genul ăsta în ideea în care se știe ce subiect propuneți. Da, e bine exterior, dar asta sau... Da, nu, e greu de făcut legăturile. Probabil este și chiar cred că și la festivaluri există o fel de reținere în a aborda aceste subiecte și nu numai de incest. Aoleu, dacă am auzit această chestiune, nu e un pic prea pro-life filmul ăsta, nu e un activist, domnul regizor? Dacă ți-e frică, da, e o... Deci sunt multe, când atingi teme sensibile și political corect și altele și sociale, poți să simți un fel de... Hai mai bine să ne încurcăm cu niște... Nu știu să zic. E greu din perspectiva mea. Da, eu admir toate lucrurile subiectului și... Mulțumim mult. Și partea a doua se leagă cumva de chestiunea asta. În ce măsură, apropo de aceste subiecte sensibile și cumva poate dezbrăcarea de prejudecăți pe care ar trebui să facem mai des, cât de mult vă propuneți poate să educați pe temele astea? Eu nu propun să educ, nu sunt eu de suficient de educat, Doamne ferește. Încerc să-mi exprim propriile dileme morale sau de alt tip în filme și cred că ar fi o greșeală. Cred eu, personal nu vreau să educ, ci să înțeleg, să mă autoeduc, să-mi dea publicul răspuns. Mulțumesc mult, vă mulțumim mult, chiar trebuie să...